sunshine, hello blue sky, S-H-A-N-A-R-I. Hello sunshine, hello blue sky, S-H-A-N-A-R-R-I. We're safe and we're healthy and achieving. We're nurtured and we're active every day. Respected, you can see. Responsible are we. When everyone's included, we can be happy. Hello sunshine, hello blue sky, S-H-A-N-A-R-R-I. Let's work together, brighten up the weather. We can make a wonderful dream. Let's hold a vigil for every individual to play their part in the greatest team. Hello sunshine, hello blue sky, S-H-A-N-A-R-R-I. Hello sunshine, hello blue sky, S-H-A-N-A-R-R-I. We're safe and we're healthy and achieving. We're nurtured and we're active every day. Respected, you can see. Responsible are we. When everyone's included, we can be happy. Hello sunshine, hello blue sky, S-H-A-N-A-R-R-I. We can measure pride and pleasure. It's the way we're sure to win. Let's not tarry, we can do shinari. Let's put the joy in joining in. Hello sunshine, hello blue sky, S-H-A-N-A-R-R-I. Hello sunshine, hello blue sky, S-H-A-N-A-R-R-I. S-H-A-N-A-R-R-I. Toți copiii beneficiază de drepturi care îi ajută să aibă o viață normală, să crească, să învețe și să se dezvolte armonios. Probabil vă întrebați unde puteți afla despre acestea. Drepturile celor mici sunt conținute în Convenția cu privire la drepturile copiilor. Ea se aplică tuturor membrilor, fără discriminare. Dar ce este de fapt Convenția cu privire la drepturile copiilor? Haideți să ne imaginăm un joc, cum ar fi șahul sau numește format. Ca să facem parte din echipă, trebuie să respectăm regulile jocului alături de ceilalți jucători. Așa este și Convenția pentru Drepturile Copilului. Ea reprezintă un set de standarde și obligații, un acord semnat de cele mai multe țări de pe acest glob, printre care și România. Convenția cu privire la drepturile copilului se adresează fiecare persoane sub vârsta de 18 ani și prezintă lucrurile de care copiii au nevoie pentru a supraviețui și pentru a se dezvolta. Toți copiii au drepturi și toate acestea sunt menționate clar în Convenție. Drepturile copilului trebuie știute și respectate de toată lumea. Orice copil are dreptul la viață, supraviețuire și dezvoltare. Copiilor trebuie să li se asigure condiții pentru a fi sănătoși și pentru a beneficia de cele mai bune servicii medicale. Copiii au dreptul la o educație de calitate, care să le asigure egalitatea de șanse și dezvoltarea personalității lor. Ei au dreptul la învățământ primar, obligatoriu și gratuit, și sprijin pentru continuarea studiilor. Copilul are dreptul de a-și exprima liber opinia asupra oricărei probleme care îl privește. El are dreptul de a se informa și de a fi ascultat. Copilul este îndreptățit să aibă un nume de familie, un prenume și o naționalitate. Numele este o parte importantă a identității sale. El ne spune cine ești și cum te diferențiezi de ceilalți. Te conectează cu familia și cu comunitatea și spune lumii că existi.
Naționalitatea reprezintă dreptul tău de a aparține unei țări. Ea ne spune de unde vii și mai ales unde trăiesc părinții tăi. Naționalitatea îți asigură protecție și drepturi. Ea înseamnă că aparții unei culturi anume, unei istorii și unei limbi vorbite de oamenii din țara ta. Astfel, dacă ești născut în România, naționalitatea ta este română. Copiii au dreptul să-și cunoască părinții și să fie îngrijiți de ei. Copiii nu pot fi separați de aceștia în mod abuziv. Drepturile tuturor copiilor trebuie respectate, indiferent de rasă, etnie sau naționalitatea fiecăruia, de culoarea pielii, de limba vorbită, de religia practicată, indiferent dacă sunt fete sau băieți. Nerespectarea acestor drepturi se numește discriminare și este interzisă. Copiii trebuie protejați împotriva oricăror forme de exploatare, împotriva violenței, abuzului, abandonului și a altor tratamente dăunătoare. Copilul care are altă etnie, religie, vorbește altă limbă decât majoritatea, are dreptul la viață culturală proprie, are dreptul să își declare apartenența religioasă și să practice propria religie. Are de asemenea dreptul de a-și folosi propria limbă. E dreptul tău să alegi cum dorești să-ți petrești timpul liber și la ce activități vrei să participi. Tu ai dreptul la odihnă și la joc, iar statul trebuie să aibă grijă de siguranța spațiilor de agrement pentru copii. Nimeni nu are dreptul de a-ți face rău, iar dacă te simți lipsit de protecție, cere ajutor. În România există linia telefonică gratuită pentru protecția copilului, care oferă sprijin și consiliere pentru părinți și copii. Sunând la telefonul copilului, primești informații și consiliere cu privire la respectarea drepturilor tale și îndrumare către instituțiile în măsură să-ți acorde asistența necesară.